Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de toate vă reamintesc vouă cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi nu vă țin mult, fac o singură variantă, o citire generală colectivă, pentru că am foarte multe lucruri de care trebuie să mă ocup și am extrem de puțin timp la dispoziție. Revin, sigur că da, următoarea citire în formatul obișnuit. Vă rog tare mult de aici să luați lucrurile cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte. Nu sunt mesajele pentru voi, continuați să le căutați acolo unde sufletul vă îndeamnă. Mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru cât de minunați sunteți. Să nu uitați că sunteți puternici și importanți, indiferent de statutul social, de locul în care vă regăsiți și așa mai departe. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele și cu modul meu de lucru, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Astăzi ne uităm la energia weekendului. Este ultima quadratură dintre Uranus și Mercur. Să vă explic. Ultima tensiune. A treia și ultima și gata cu ele pentru o perioadă de timp dintre Mercur și Uranus. Este practic inteligența, comunicarea, revelația și octava superioară, sclipirea de geniu. Și pentru că Uranus are acest aspect al surprizei, pot fi tot soiul de știri, senzații, trăiri, emoții neașteptate, surprize, șocuri, vești neașteptate, sau pot fi tot soiul de conștientizări, tot soiul de lucruri fabuloase, pentru că viața nu este tragică sau doar tragică, ci are și ea și plus și minus, și mie îmi place să mă uit așa și către plus, pentru că altfel ce sens are? Viața este frumoasă, este o experiență și este ca și în curba lui Gauss, să știți. Suntem autentici, pentru că despre asta este vorba. Avem 7 și 8, avem un weekend plin de surprize sau avem un weekend în care noi ne plimbăm liniștiți pe stradă și hop, în fața noastră cineva. Acel cineva este important. Dacă nu, nu ne-am întâlnit. Pot fi tot soiul de surprize care sigur că pot fi și bune, sigur că viața poate fi și frumoasă. 7 în sine este o cifră solitară, este misticul și detectivul. Apoi, 8 este infinitul, nu eternitatea, nu complexitatea, nu totul și nimicul, ci infinitul, este bucla în care noi ne regăsim aici în spațiul fizic unde suntem controlați de putere. Când este 8, este putere, este control, este karmă, sunt și bani, dar este și foarte multă consecință în spatele acțiunii. Iar când este răsturnat, este infinitul, aceeași poveste, în buclă. Da, infinitul nu este un simbol norocos, niciun talisman norocos, ci din contră îți confirmă faptul că ești prins în spațiu și în timp, în aceeași buclă, în aceeași situație repetitivă, în aceeași gândire limitativă și așa mai departe, știți voi. Este vorba despre ceva aici. Este un weekend pentru autenticitate, ai ceva de spus, spune. Ne pregătim pentru săptămâna ce urmează, când intrăm și cu Mercur pe sezonul Fecioarei, când lucrurile vor fi foarte, foarte clare. Acum ne ajută Mercur aici în Leu să mai avem o zvâcnire așa de moment. Ați văzut că a și început să bată vântul și intră toamna în drepturi și eu am mâinile pătate de la mult lucru în bucătărie. Am conservat tot soiul de lucruri pentru toamnă în perioada asta. Am făcut și zacuscă, cei din România știu despre ce este vorba. O grămadă de lucruri. Sunt mâinile mele arse, mă repar în weekend și vin cu manicură frumoasă aici în fața voastră pentru că vă respect și vă apreciez. Hai să vedem despre ce este vorba, ce vă poate declanșa pe voi. Este un moment prin care putem ieși din zona de confort pentru că așa devenim mai puternici. Să vedem. Puterea. Puterea și faetonul. Ai puterea să treci peste șocuri, surprize, stări emoționale, tot soiul de vești. Ai puterea să treci peste. Le afli acum pentru că ăsta este momentul în care tu ești declanșat, puterea, forța, brânciul de care tu ai nevoie ca să depășești o situație. Să dai drumul. 26 este codul invizibilității și vedeți că eu stau aici la mine la pupitru și nu contează chipul, contează mesajul pentru cei interesați, desigur. Cine vrea să mă cunoască, cine și-a dorit foarte tare m-a cunoscut. Nu este important cine sunt, este important ceea ce fac și ce dau la schimb pentru viața asta, pentru omenire. 26 este și numărul apartamentului la care locuiesc eu.
Și da, am de mutat niște mobilă, mi-au venit așa niște idei. Trebuie să fac ceva. Și 25, alchimie. 7 și 8, vedeți? 7 și 8. Pare că pentru unii dintre voi ziua de duminică, ziua de 8 va fi mai importantă, pentru alții dintre voi ambele zile cumva vor avea un ecou, poate nu în viitorul imediat apropiat, ci în câteva luni de acum încolo. Poate căpăta sens acum, puteți concluziona ceva în sfârșit. Studiu. Este un weekend pentru făcut bilanțul, pentru planuri. Sigur că da, este un weekend pentru acceptare, este un weekend pentru liniște, pentru regăsire, pentru discuții. Începe școala, vindecătorul, vindecarea, pentru a repara ceva până și în casă și schimb de profesie. Foarte interesant, pentru că și eu m-am gândit la asta, nu la profesie, ci așa, la multe lucruri care țin de viața mea, de rutina mea. Am avut o perioadă în care m-am gândit foarte serios să închid acest canal. O să văd. O schimbare de carieră sau pur și simplu o schimbare de direcție. O gândire mai pragmatică. Poate fi cineva care s-a răzgândit aici. Sau poate voi vă răzgândiți în loc să mergeți pe itinerariul inițial, o luați pe o altă direcție și acolo ceva se întâmplă. Este o elevare. Uranus este octava superioară a lui Mercur, este ceva fin, este ceva subtil, este epifanie, conștientizare, din aceea bună de tot. 4 de cupe, 7 de cupe, 5 de bâte, înaltul preot. Uite, este o declanșare pentru foarte mulți dintre voi aici. Și așa cum am menționat, acest weekend vine la pachet cu a te elibera, a concluziona. Lași să plece ce nu te mai ajută, renunți la ceva, nu mai faci ceva, ori te întorci din drum, ori se schimbă niște planuri, ori nu mai faci o vizită, ori ceva te deranjează. Întrebarea este de ce, pentru că în acel de ce răspunsul respectiv este uluitor de bun pentru tine. Pentru alții dintre voi, dacă suferiți după oameni, dacă sunteți în etapa aceea de despărțire sau în perioadele de doliu, să spunem, este un moment bun să vă vindecați, pentru că este un sens acolo în perioada respectivă. 360 și se închide pur și simplu cercul, dar mai este ceva foarte important aici. Când petreci prea mult timp într-o situație și rămâi agățat prea mult timp într-o situație, hrănești cu energie lucrurile respective. Fie omul care a plecat și care te-a doborât, te-a pus la pământ, deși tu spui că ți-a făcut o grămadă de lucruri și ți-a provocat supărare, îl hrănești supărarea, omul respectiv este bine la viața sa, fain, mersi, în timp ce tu ești în durere și pierzi energie vitală, te îmbolnăvești, nu-ți merge bine, ți se blochează prosperitatea, pierzi locul de muncă, etc., etc., etc. Așa este cu această etapă de doliu, își pun ghilimelele de rigoare pentru că fiecare simte diferit. Și uite, ai rămas prins în visare, în niște aspecte care te blochează, alții dintre voi sunteți în etapa aceea de parcă vedeți o lumință la capătul tunelului, alții dintre voi nu înțelegeți și incertitudinea, ambiguitatea pe care o traversați acum, în care vă regăsiți acum, vă face să vă stresați foarte mult, să vă certați voi foarte mult. Poate fi vorba despre vești care vă atacă în mod direct, lucruri care nu vă convin în mod direct și vă declanșează o reacție, să spun, emoțională foarte puternică, o stare de neliniște, dar în altul preot spune să te controlezi tu pe tine, să fii educat, disciplinat, să înțelegi că unii oameni atât pot. În altul preot aici vine la pachet cu foarte multe lucruri care, să știți că aduc schimbare. Aduc schimbare. Te ajută weekendul acesta, mai ales numărul 7, tu în solitudine, să fii foarte analitic și să poți concluziona ceva. Și veți vedea tot soiul de situații, fiecare dintre voi, care vă vor ajuta să vă eliberați și să vă vindecați. Pajul de bâte. Și acesta este momentul potrivit. Momentul potrivit.
intenția. Regele de spade, care vă ajută să fiți detașați și să luați niște hotărâri foarte raționale. Să fiți foarte neimplicați în ceva anume, să vedeți pur și simplu prin ochii rațiunii. Soarele. Este ceva care are legătură aici cu patina timpului. Să aveți grijă la conflicte în familie, acesta este vărsătorul. Tot soiul de lucruri care pot apărea în viața voastră astăzi, să știți că au această temă a viitorului. De aceste două vibrații, 7 și 8, depinde ceva din viitorul vostru și cu cât sunteți voi mai neimplicați în povestea aceasta, mai împăciuitori, cu atât mai bine. Puteți avea tot soiul de întâlniri cu oameni aroganți, autosuficienți, prețioși și așa mai departe, care vă enervează pentru că voi știți că ei nu spun bine ce spun. Cu toate astea, e loc sub soare pentru toată lumea. Regina de cupe poate fi ceva legat de o relație de iubire care te declanșează în acest weekend, poate fi ceva legat de electrocasnice, poate fi ceva legat de tot ce ține de partea electrică a mașinii, să aveți grijă, pot fi șocuri care îți produc o avalanșă emoțională, dar pe care le poți rezolva. Află că dacă ceva ți se întâmplă în acest weekend, dacă cineva te supără, acolo este un sens înspre bine. Ia binele din povestea aia pentru că există, parol că există, tu devii mai puternic. Ce nu te doboară te întărește. 2 de spade, vine la pachet acest weekend cu o decizie sau cu foarte multă confuzie pentru unii dintre voi, să știți. Dar atunci când sunteți foarte confuzi, trebuie să alegeți ceva. Mai bine alegeți ceva decât nimic. Exact așa este weekendul. Și cavalerul de monede, pentru că așa veți începe cu bine o nouă săptămână. Pot fi în acest moment idei care vă apasă, neliniște, confuzie legată de cariera voastră. Parcă unii dintre voi ați vrea să studiați mai mult, să vă îmbunătățiți acest aspect al vieții profesionale. Unii dintre voi vreți să achitați datorii sau aveți aici o preliște când vine vorba despre zona financiară, aveți impedimente când vine vorba despre zona financiară. Voi ați avea nevoie de mai mulți bani, dar uite că în acest moment energia spune te descurci și cu ceea ce ai un pic de răbdare, începi tu să faci niște lucruri bine pentru tine și vei vedea că lucrurile se aranjează. Sezonul acesta al Fecioarei este foarte bun pentru făcut și implementat planuri în toate ariile vieții noastre. Sunt niște demersuri pe care le poți începe, practic încep săptămâna cu mai multă voință și determinare. Este un weekend al voinței, este un weekend al încrederii în sine. Tot ce se întâmplă în viața ta, unii sărbătoriți, unii plecați într-o excursie, mergeți la niște evenimente care vă ajută. Uite, puteți ieși în parcuri, puteți ieși în oraș, puteți să ieșiți la o plimbare care nu implică niciun cost financiar, pentru că aceste lucruri care au o vibrație înaltă vă ajută pe voi să vă vindecați și intrați pe acea frecvență a calmului și din această stare de calmitate veți vedea cu mai mult sens viața și respectiv soluțiile de care aveți nevoie. Poate fi ceva de genul neașteptat, să apară cineva care vă declară sentimentele sale. Există aici o persoană care poate apărea așa ca fulgerul de nicăieri și să-și declare sentimentele pentru voi. Poate fi o discuție care a persistat în timp, o situație care s-a amplificat, practic a luat amploare în timp și a scăpat de sub control și nu mai vreți să aveți de-a face cu acele lucruri, cu acea persoană, cu acea situație. Alții dintre voi vă gândiți la lucruri realmente sensibile de viață, de trai, de supraviețuire și aveți de gândit sau de început niște demersuri foarte importante care implică acțiuni legale, chestiuni legate de autorități și nu le mai amânați, sau indicat este să nu le mai amânați. Este o ieșire din zona de confort, dar veți vedea că energia vă susține foarte bine, pentru că până acum, dacă ați fi făcut acele lucruri, nu ați fi văzut problema așa. Și acum aveți voi răspunsurile potrivite și modalitatea perfectă să soluționați niște provocări anume. Pentru relații, ce avem aici? Respect de sine.
Este un weekend pentru tine, nu pentru relațiile tale, este un weekend în care te regenerezi tu, nu viața ta de familie, este un weekend pentru tine și pentru sufletul tău. Ciudat că vă spun asta, nu? Pentru că în general aici pe YouTube găsiți despre ceilalți ce fac. Este mai important ce facem noi decât ceilalți, pentru că noi creăm realitatea unde sunt ceilalți și fac ce fac. Și avem numărul 28. Uite, 28 spun de fiecare dată. Este numărul prosperității, mă bâlbâi. Este parteneriat puternic care pe mine mă ajută să inițiez ceva care sigur că mă duce către prosperitate. Dar este o călătorie pe care o fac singur. Vedeți cum este luminat acest personaj de aici? Ce te luminează? Energia soarelui. Este un weekend pentru gândurile tale și este un weekend pentru liniște, pentru făcut pe plac, pentru respect de sine. Dacă tu te respecti în viața asta, nu ai cum să nu reușești. Nu ai cum să nu reușești. Să ai un trai normal, decent, respectul de sine. Aici acest personaj are asul de bute în mână, inițiativa. Cineva inițiază o discuție cu tine și aici sunt două inimi, o discuție care implică sentimentele, poate fi o discuție de genul acesta, poate tu, în urma evenimentelor, în sfârșit te liniștești și spui ok, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, lasă aceste lucruri să treacă, sau este un weekend în care spui ok, viața mea simt că este blocată, ce am de făcut și începi să studiezi, să cercetezi alternative, să vezi ce fac alții, dar admiră-i pe cei care chiar au reușit, nu pe cei care povestesc din cărți. Un weekend al căutării, dar un weekend care aduce și răspunsuri. Cineva te caută. În acest weekend cineva te poate căuta și uite ce surpriză, pentru că nu te așteptai. Și loialitate. Poate fi un prieten bun, poate fi cineva de încredere sau poate după o întâlnire, după un eveniment din ăsta șocant, așa ca trăznetul, te convingi tu și ai mai mare încredere în tine, ți se luminează acolo povestea de viață, spui aha, am avut dreptate, știam eu, am mai multă încredere în mine de acum, mă prețuiesc, mă valorez, uite că și eu contez. Un weekend foarte bun și este regenerare emoțională care sigur că te urcă pe tine pe o frecvență diferită și benefică. Este un weekend pentru asul de spade, să știți. Și mie tare mult îmi place asul de spade. Pot fi niște influențe din afara casei care te tot stresează, te convingi în legătură cu niște rude, familie extinsă, îți creează ceva disconfort, comunitatea, vecinii, dar spune ce ai de spus. Ăsta este un weekend în care să spui ce ai de spus. Să vedem ce spun și talismanele. Un dragon. Weekendul acesta te poate scăpa pe tine de o neînțelegere sau în weekendul acesta tu primești un răspuns foarte important pentru viața ta. De la cine? De la tine, de la alții. Te convingi tu singur, înțelegi dinamica unei relații, înțelegi ce ai de făcut, pe cine te poți baza. Aici este ceva ce are legătură cu copiii. Și cumva s-ar putea să aflați că voștri copii vor să se mute, să meargă singuri la casa lor sau că au diverse provocări ei prin relații și atunci să fiți nevoiți voi să oferiți ajutor, sprijin și suport. Te iubesc și îmi vine să plâng. Poate fi un weekend foarte emoțional pentru unii dintre voi, nu știu, să vă vedeți pe stradă sau să vă vedeți pe mediile de socializare și să vi se declanșeze așa toată epopeea. Poate fi și o vizită pentru unii dintre voi. Toamna se numără bobocii. Vei înțelege ce se petrece cu tine. Calul. Totul se întâmplă foarte repede. În acest weekend îți poate veni o idee fabuloasă care îți aduce prosperitate, ție îți aduce abundență, dar aici când vorbim despre abundență vorbim despre inteligență emoțională, despre încredere, respect, stimă de sine. Aici este implicată Venus și Venus este în domiciliu acolo în balanță și face un aspect destul de
tensionat cu Marte în weekend, adică energie feminină, energie masculină. Cumva s-ar putea să fii nevoit să te descurci singur într-o anumită privință, dar energia îți garantează satisfacție personală pe măsură. Mult mai multă satisfacție personală. Ceva îngrijorare în legătură cu calculele. Fiți atenți că tot văd pe Facebook, pe nici nu mai contează unde. Știți, glumele acelea, acum mai nou circulă una absolut penibilă. Oamenii nici nu-și dau seama ce spun. Cum intră salariul, așa și pleacă. Dacă noi spunem așa, nu facem decât să invităm banii să plece de la noi. Fără glume legate de bani, banii sunt o frecvență ca și noi, sunt parte din energie. Pe de altă parte, aici cineva încearcă o șansă, sau voi mai vreți o șansă, își încearcă șansa. Sau voi poate prindeți încredere în ce ați avut, în ce ați pierdut și vi se arată așa cumva la nivel de trăire, la nivel de clarsimțire, că ar trebui să mai încercați unii dintre voi să faceți ceva pentru relația voastră. Pentru alții dintre voi să știți că este confirmarea că un prieten drag vă este alături, vă și vizitează. Alții dintre voi s-ar putea să vreți să vă întoarceți pe pământurile natale. Uite, este un weekend pentru vindecare. Este un weekend pentru vindecare. Avem aici spânzuratul și un decret. Se sparge o bulă din asta infinită. Să știți că puteți încheia o situație destul de complicată de viață. Și nu neapărat pe 7 sau pe 8, dar aceste două numere au așa o vibrație care pe voi vă ajută să deschideți niște situații noi de viață. Și vedeți că lunii avem 9. Deci cumva ele însele, aceste numere, se reflectă unele pe celelalte. Totul merge așa în tandem de la o zi la alta și noi trăim în cicluri lunare. Repetăm situații, doar că de fiecare dată cumva diferit pe altă energie. Se pot debloca niște documente, se pot debloca niște studii sau începe aici ceva, trebuie să lucrați la niște acte, trebuie să remediați niște clauze, niște contracte, să regândiți o strategie de branding, de marketing, le puteți face. Spânzuratul este cartea peștilor și peștii sunt ultimul semn din zodiac, practic numărul 12. Se încheie ceva. Uite, Saturn în pești. Saturn în pești vă face să vă regândiți strategia de viață, planul de viață. Alții dintre voi, uite, primiți o invitație în oraș. Sau o invitație, ceva surprinzător. Și aici avem inițialele S și M. Miss, poate vă întâlniți cu o femeie, aflați ceva legat de o femeie, dacă sunteți mame și aveți fete, cu fiica, ceva ce are legătură cu fiica, care poate avea ceva provocări prin relație sau vă îngrijorează fiica, dar nu în sensul rău neapărat. Sunteți voi foarte mămoase așa, ceva legat de o plajă, de o mare lângă care locuiți, de o dietă mediteraneană, dacă locuiți în Italia, spre exemplu, în sud, dacă locuiți undeva într-un oraș care are deschidere către o mare, ceva mic. Puteți rezolva mai ușor decât credeți unii dintre voi. Atenție că o problemă mică de la mașină se poate transforma într-o defecțiune tehnică mai mare. Nu ignorați o revizie, nu ignorați niște martori în bord acolo, mesaje pe computerul de bord. Alții dintre voi veți fi cumva convocați de prieteni, probabil de familie, oameni care au nevoie de ajutorul vostru și voi aveți darul vindecătorului. În acest weekend s-ar putea ca cineva să apeleze la voi pentru un sfat bun. Dacă aveți posibilitatea, ajutați. Binele făcut, să știți că este bine făcut. Cineva s-ar putea să aibă nevoie de ajutorul vostru. Alții dintre voi s-ar putea să fiți cumva convocați pentru a împrumuta niște bani. Gândiți-vă cum să faceți aceste lucruri, nu uitați așa doar pe încredere și cam atât, dragii mei. Revin în zilele ce urmează pentru citirea din săptămâna viitoare. Vă urez un weekend minunat, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!